Salutări tuturor și bine v-am găsit la How to BB, proiect al Organizației Studenților din Universitatea Babeș-Bolyai, ce face parte din campania de informare a organizației, campanie destinată studenților. Astăzi am onoarea de a avea invitat alături de mine pe domnul rector al Universității Babeș-Bolyai, domnul profesor universitar Daniel David. Bună ziua, domnule Daniel David, și mulțumim pentru participare. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru invitație. Cu toții ne-am fi dorit să realizăm evenimentul fizic, dar din cauza situației actuale a trebuit să ne adaptăm și cu toate activitățile organizației. Și oricum vă mulțumim pentru participare și implicare. Astăzi vom aborda alături de domnul rector subiecte ce țin de latura educațională, cu scopul de a vă informa pe voi, studenții. Pentru început, domnule rector, vreau să vă felicit pentru mobilizarea din ultimele luni și pentru că alături de întreaga echipă de conducere ați menținut standardele universității. Iar pe blogul dumneavoastră am văzut că aveți trecut acolo la crezul psihologic o secvență cu, precizează așa, cu gândurile noastre construim lumea, mintea cauzează faptele. Și pe baza asta vreau să vă întreb cât de solicitantă considerați că a fost ultima perioadă și care credeți că ar trebui să fie mindset-ul pentru a depăși situația actuală? Bun, sigur, lucrurile au fost complicate. Eu am devenit rector în 13 martie. Când m-am prezentat la universitate, n-am avut impresia că vin ca rector, ci așa cum am spus și în alte interviuri, mai degrabă ca un mareșal pe front. Era stare de urgență, aveam de adaptat tot felul de ordonanțe militare care se schimbau de la o săptămână la alta. Și atunci misiunea noastră fundamentală a fost, 1, să nu afectăm parcursul de viață al studenților, astfel încât în condițiile stării de urgență să putem să organizăm învățământul, să putem să îi ajutăm pe studenți să susțină examenele de final de an, examene de absolvire, iar după aceea toată focalizarea s-a dus pe examenul de admitere. Sigur, cu ideea că toate aceste componente educaționale trebuie făcute în condițiile păstrării siguranței comunității academice. Pentru noi a fost fundamental lucrul ăsta și în cazul vostru, și în cazul studenților, și în cazul profesorilor, cercetătorilor, și în cazul personalului administrativ, fiindcă noi suntem, așa cum bine știi, o comunitate de aproape 55.000 de oameni. A fost destul de complicat să rotim personalul administrativ, fiindcă n-am vrut, am vrut ca oamenii să-și păstreze salariile în condițiile în care desfășoară activități. Și să știi, și asta e mesajul meu pentru studenți, pentru noi, ideea principală a fost asta, să nu vă afectăm parcursul de viață, fiindcă ar fi fost posibil, conform legii, să trecem toată componenta academică în activitate științifică. Și profesorii continuau și își luau salariu, nu era o problemă majoră în lunile respective. Numai că în momentul ăla tot parcursul vostru academic ar fi fost dat peste cap. Bun, după ce s-au încheiat aceste etape, sigur, acum începem cu un nou semestru, din păcate începem în aceleași condiții complicate, pandemia încă este prezentă și văd că lucrurile se complică. Numai că eu sper ca de data asta să fim mult mai bine pregătiți și noi ca profesori și voi ca studenți. Fiindcă adevărul este ăsta. În primăvară și în vară, noi am făcut mai degrabă un învățământ clasic pus online. Deci n-a fost cu adevărat un învățământ digitalizat și un învățământ clasic pus online. Nu mai predau în fața clasei, predau în fața internetului. Ceea ce obosea și profesorul, vă obosea și pe voi, dar oamenii s-au mobilizat și a fost, repet, pentru stare de urgență și a fost o situație acceptabilă de onorabilitate academică. Eu am și spus că dacă nu era starea de urgență și aș fi venit în prima zi ca rector și aș fi dat comunității noastre mesajul de săptămâna viitoare, tot ce facem online, și voi, studenții, și colegii mei mi-ar fi spus că am înnebunit și că așa ceva nu se poate. Uite că pandemia ne-a făcut să înțelegem că unele lucruri care par imposibile se pot face. Și acum eu sper, repet, în acest semestru, să învățăm din experiența din primăvară și din vară și să nu facem un învățământ clasic pus online, ci să facem cu adevărat, acolo unde învățământul este online, un învățământ online de calitate. Și uite, îți dau câteva exemple. Mi-ar plăcea, sau poate o să se lege de întrebările pe care le ai tu mai încolo, nu vreau să anticipez, mă opresc aici și dacă cumva nu apare prin întrebare, o să revin la ideea pe care am vrut să o spun. Da, am înțeles. Tot legat de asta că
Ne-ați precizat că și în al doilea semestru din primăvară, cum a fost un regim de clasic online, să spunem că a fost adaptat așa pe parcurs. Știu că dumneavoastră v-ați propus și pentru cei 4 ani acel concept de work class, să reușiți într-un fel să integrați digitalizarea în procesul educațional. Și judecând și parcursul la semestrul 2, cum a fost acum lovit de pandemie, cum credeți că ar evolua acum? Că știu, o trebuie să vă adaptați mult mai din timp la lucrul ăsta și probabil dumneavoastră v-ați propus o altă evoluție a procesului de digitalizare. Îți spun sincer, eu m-am gândit că digitalizarea va fi ceva și este ceva foarte complex. Mă gândeam că la sfârșitul celor 4 ani de mandat, oare cât voi reuși să fac din lucrurile pe care le-am angajat? Și uite, a venit pandemia, sigur că este un pericol, este o situație care ar fi fost de dorit să nu fie, dar am căutat și oportunități. Așa cum ți-am spus, peste noapte am trecut la învățământ online, am reușit să organizăm admiterea, inclusiv depunerea dosarelor, depunerea diverselor cereri. Deci, practic, s-a digitalizat universitatea, sigur, forțat. Ca urmare a pandemiei, eu nu spun că este setul de bune standarde, dar am trecut de la ideea că nu se poate, la ideea că se poate. Și acum ce trebuie să facem este, hai să facem lucrurile foarte bine, adică la cele mai bune standarde internaționale, că uite, lucrurile se pot digitaliza, de la predare, la evaluare, la aspecte administrative și așa mai departe. Eu cred că multe lucruri pe care le-am învățat în această perioadă de pandemie sub aspectul digitalizării vor trebui să continue și să rămână și după pandemie. Altfel spus, chiar dacă vom reveni la formatul clasic, sub aspect academic, mi-ar plăcea că atunci când profesorii trebuie să meargă, nu știu, la o conferință, sunt în delegații obligatorii pe parcursul semestrului, să nu mai fie ideea asta de a recupera cursul sau seminarul, că uite-te, hai, dacă ne organizăm bine, îl putem face în variantă online. Poate că ar fi bine, spre exemplu, ca unele activități mai interactive, unele consultații, să le putem face pe parcursul săptămânilor online, fără să trebuiască ca studentul să vină neapărat la cabinetul profesorului, să stea la coadă până reușește să facă consultație cu el. Sunt multe lucruri pe care le putem învăța, de asemenea, sub aspect administrativ. Sper ca depunerea actelor, actelor pentru diverse concursuri, pentru diverse burse, să rămână în variantă online. N-are sens să revenim la varianta cu dosar și portatul hârtiilor de la un oficiu la altul. Deci sunt multe lucruri care eu cred că vor continua și după pandemie, lucruri pe care le-am învățat în perioada asta și, repet, n-am pretenția că ce am făcut în primăvară și vară, nici măcar ce o să facem în acest semestru, reprezintă digitalizarea ca set de bune practici, așa cum o văd eu. Dar deja paradigma s-a schimbat, nimeni nu se mai opune la ideea de digitalizare. Acum hai să o facem la setul de bune practici internaționale. Și uite, eu spuneam și când aveam varianta clasică, spuneam că lucrurile ar trebui schimbate. Adică mie nu mă place ideea că un profesor vine în fața studenților și la curs, nu vorbesc de seminarii și lucrări, dar la curs, și prezintă o oră și jumătate lucruri pe care studenții le pot găsi în alte surse. După mine asta este oarecum o pierdere de vreme. Și mereu am spus și în varianta clasică, când eram prorector cu competitivitatea, că treptat trebuie să schimbăm practic, adică fiecare profesor trebuie să spună studenților care va fi tema de curs, să dea referințele bibliografice accesibile full text, studenții să citească dinainte pentru tema respectivă. Când ne vedem la curs, sigur, pot să vorbesc o jumătate de oră, 30 de minute, 40 de minute, să fac sinteze pe materialele respective, dar după aceea, restul cursului, hai să discutăm ce ați înțeles voi, ce ați citit voi, unde lucrurile nu sunt clare, cum dezvoltăm tema asta, și așa mai departe. În varianta clasică n-am prea reușit să impun lucrurile astea pe scară largă, dar uite că în variantă hibridă, online, lucrurile sunt mult mai simple și mă ajută și pentru a schimba această perspectivă, fiindcă, da, într-adevăr, învățământul este centrat pe student, dar eu înțeleg prin asta și faptul că profesorii și studenții sunt parteneri în actul educațional. Eu niciodată n-am văzut studenții ca beneficiari, adică voi sunteți în afară, noi vă dăm servicii pentru care suntem plătiți. Cel puțin la UBB, totdeauna noi am încercat și eu încerc să fiți parte a deciziilor pe care le avem, să construim împreună. Work class-ul nu poate fi construit de către profesori fără ca studenții să fie parteneri.
Și atunci toți va trebui să ne schimbăm aceste lucruri, fiindcă să știi, nu numai profesorii simt dificultăți să gândească noua pedagogie universitară mai interactivă, să le ajuți pe studenți să învețe prin descoperire, să fie un fel de coach uneori pentru el care are acces la informații, dar poate nu știe cum să le prelucreze, să știi că și unii studenți, mai ales care vin cu o mentalitate formată în liceu într-o variantă tradițională, se așteaptă încă să vină la curs, să stea în bancă și să scrie ce le spune profesorul. Și încă țin minte, la anul 3 mă mai deranjează când mai am studenți care și ridică mâna și spun: domnul profesor, puteți spune mai încet, să pot scrie. Bun, sigur că toți învățăm schimbarea asta, dar cu siguranță cred că digitalizarea ne va ajuta în a reuși să facem o educație de alt tip. Nu stai jos și scrie, citește înainte, hai să discutăm împreună, hai să analizăm critic, hai să vedem cum dezvoltăm tema asta. Da, înțeles. Și asta, că a spus în discuție și cu învățământul centrat pe studenți și noi, de exemplu, într-un fel s-a văzut din partea studenților că până la urmă ar trebui implicată întreaga comunitate UBB ca să putem duce la final procesul de digitalizare și să-l creștem. Că altfel s-a observat că e foarte greu. Da, așa este. Acum, eu cred că mesajul a fost foarte clar. Ai văzut, la UBB, repet, voi sunteți partea comunității, nu beneficiari de servicii. Avem discuții, aveți autonomia voastră acolo unde legea o cere, dar încercăm să vă dăm autonomie, și unde legea nu o cere, dar o lasă. Nu. Dacă se lasă de lege, o lăsăm și noi. În același timp, uneori lucrurile ies cum vreți voi, alteori nu, că asta înseamnă o comunitate. La un moment dat sunt dezbateri, se votează și mergem într-o anumită direcție. Dar lucrurile care sunt specificate pentru voi în lege, alea depind efectiv de voi și eu trebuie să recunosc că a fost o colaborare foarte bună. Adică nu trebuie să recunosc, mă bucur să recunosc că a fost o colaborare foarte bună de la aspecte academice, cu toleranța și din partea voastră. Nici profesorii nu s-au descurcat bine peste noapte cu învățământul online. Și din partea colegilor mei, că, repet, și unii studenți aveau încă cerințe care erau nerealiste în condiții de pandemie, totuși era un război, nu poți să te comporți ca și cum n-ar fi. Și sub aspect administrativ a fost foarte ok. Adică, uite, vă mobilizați pentru cei din anul întâi care vin, încercați să-i orientați în comunitatea noastră academică. Da, deci lucrurile au funcționat, zic eu, foarte, foarte ok. Da, iar, nu știu, acum că a trecut și un semestru prin situația pandemică și acum că au trecut și primele 2 săptămâni din primul semestru al anului universitar, oare cum credeți că a început activitatea didactică și dacă aveți cumva un feedback general din partea cadrelor didactice, eventual? Da. Acum, eu așa cum am promis și în programul Pro-UBB+, eu merg pe ideea de a descentraliza puterea. Coordonez ce se întâmplă, vreau să meargă în direcția work class, dar vreau ca tot să fie parte acestui proces, nu unul singur să tragă în direcția respectivă. Și am descentralizat modalitatea de educație către facultăți, gândind așa, că facultățile știu cel mai bine ce profil au, ce infrastructură au, cât de pregătiți le sunt profesorii și cât de interesați sunt studenții pentru o formulă sau alta, cerând decanilor că totdeauna studenții reprezentanți în consiliu sau studenții care sunt în organizațiile din facultățile lor să fie parte a deciziei. Și atunci am lăsat decizia pentru cum începem anul universitar facultăților. Și ați văzut că cam mai mult de jumătate dintre facultăți s-au hotărât să aibă învățământ complet online. Colorat pe aici, pe acolo, cu anumite activități față în față pentru cei care doresc să vină, ca să nu moară, ca să spun așa, mediul academic din facultate, să nu fie goale holurile, studenții totul să-și vadă profesorii, să se mai vadă unii pe alții, dar, repet, controlând pentru pandemie. Alte facultăți au ales o variantă hibridă. Adică pe cei din anul întâi, pe cei din an terminal, să reușim să-i aducem totuși pentru pe cei din anul întâi în zona vocațională, trebuie să cunoască universitatea, pe cei care termină, ei au de lucru în zona experimentală pentru a-și face lucrările de dizertație, lucrările de licență. Și atunci am avut din cele 21-22 de facultăți acum, aproape 60% online și restul în variante hibride. Ce văd acum, pe măsură ce se complică condițiile cu pandemia, și cei care au ales variante hibridă sunt forțați pentru siguranță să treacă în variantă online.
Da. Asta s-a întâmplat, de exemplu, cu Facultatea de Educație Fizică și Sport săptămâna trecută și mai am semnale și de la alte facultăți care merg pe scenariu hibrid, că îl continuă, dar foarte probabil vor trece într-o variantă online, fiindcă oricât de dragă ne este educația, oricât de mult vrem să facem educație pentru studenți, siguranța voastră, a noastră și a comunității și a orașului este totuși importantă. Că ce folos să te apuci să faci educație și să faci în spital studenții, cadrele didactice și să nu uităm, noi UBB-ul suntem un oraș într-un oraș. Noi nu avem câteva mii de oameni, noi avem, așa cum am spus, zeci de mii de oameni și noi putem avea o influență foarte mare, pozitivă sau negativă, asupra orașului. Deci așa văd evoluția. Deocamdată avem încă facultăți care merg în zonă hibridă, nu știu cât o să ducă modelul respectiv. Sper, spun sincer, ca în semestrul 2 să putem reveni, dacă nu în variantă clasică, măcar în variantă hibridă la cât mai multe facultăți. Sub aspectul educației, cred că profesorii își vor îmbunătăți tehnicile de predare în variantă online. Noi am și început o serie de cursuri, webinarii pentru ei, să-i pregătim cum predai online, că așa cum am spus, nu înseamnă variantă clasică pusă pe internet, ci sunt anumite atribute pe care trebuie să le reorganizezi. Și în curând, cred că săptămâna viitoare, vom publica și ghidurile pentru această modalitate. Sigur, nu sunt ghiduri obligatorii, sunt facultative, dar acolo sunt resurse pe care studenții le pot folosi și voi. Deci profesorii le pot folosi și voi, studenții le puteți utiliza sau puteți discuta cu profesorii cum să combinați o serie de resurse de acolo, astfel încât învățământul online să fie ceva care ne poate ajuta spre ceea ce vrem să obținem, să nu fie un chin. Da? Da. Și oricum, ținând cont și de faptul că avem și câteva scenarii hibride la anumite facultăți, cel mai probabil se va ajunge la o creștere a ratei de abandonului școlar și cu asta am observat că ați lansat și programul Student, pentru care vă felicităm și considerăm că e o inițiativă foarte frumoasă, pentru că astfel ați reușit să implicați atât studenții cât și cadrele didactice. Și cum credeți că va evolua programul, în special pe semestrul 2? Bun, eu sper, sigur, rata de abandon este destul de mare și la noi și la alte universități. Din păcate este la fel de, să știi că este mare, dar este comparabilă cu alte universități și din afară, mai ales în universitățile publice. Când universitățile private, gen Harvard sau Yale, odată ce te-ai angajat să plătești taxa în primul an, nu-ți mai dă peste mână să renunți ușor în 3, știi? Acum, noi încercăm, sigur, să reducem rata asta de abandon școlar prin diverse programe. Pe unul l-ai menționat și tu. Avem și alte programe. Până acum eu am mers așa metodic. Am vrut să înțeleg care este rata de abandon. Deci, înainte să faci intervenții, trebuie să înțelegi, să faci un diagnostic. Și am încercat să vedem care este rata de abandon, care sunt cauzele posibile și după aceea au venit astfel de intervenții și care cred eu că o să continue. Să știi că noi la UBB, acum de fapt bine știi, din comunitate, noi suntem în logica următoare. Vrem să fim foarte inclusivi la nivel de licență. Și asta pentru că, în ciuda miturilor care există în țară, de fapt, dacă raportăm numărul de studenți la populația generală, România stă foarte prost în comparație cu țările Uniunii Europene. Suntem sub media europeană. Astăzi, licența este ceea ce era liceul pe vremea bunicilor noștri. Deci licența este un element de culturalizare, de introducere în profesie și iar în zonele vocaționale e drept, cu o legătură directă cu piața muncii. Dar ceea ce numim în sens restrâns universitate, astăzi înseamnă mai degrabă masterat și doctorat. Deci licența astăzi nu putem trata ca acum 25, 30, 40 de ani. Și atunci vrem să fim inclusivi la nivel de licență, avem mulți studenți la nivel de licență, dar în același timp trebuie acum să fim preocupați de aceste lucruri. 1. Cum prevenim sau cum reducem abandonul școlar? Și mai este un lucru foarte important, fiindcă noi având un profil world class humboldtian, avem următoarea idee, că toate misiunile sunt importante, educația, cercetarea și legătura cu societatea, dar
Noi nu vrem să fim o universitate bună care predă lucrurile deștepte descoperite de alții, nici măcar care le predă foarte bine, doar lucrurile descoperite de alții. Nu vrem să fim nicio universitate care utilizează inovativ lucrurile descoperite de alții. Noi vrem să contribuim la cunoaștere. Asta înseamnă world class și de aceea cercetarea trebuie văzută în centrul activității academice. Dacă o vezi în centrul activității academice, atunci educația devine interactivă cu studentul, îi dai studentului nu doar cunoștințe, ci și modalitatea de a descoperi cunoștințe. El înțelege mecanismele prin care am reușit să ajungem acolo, astfel încât peste 10 ani, când cunoștințele pe care eu le-am predat azi vor fi depășite de vremuri, studenții mei să fie capabili să înțeleagă noile cunoștințe care o să apară și de ce nu să contribuie la noi cunoștințe. De asemenea, dacă ai cercetarea în centru, legătura cu societatea nu este una obișnuită. Adică că nu oferi servicii ca orice altă firmă, ci serviciile tale trebuie să fie servicii inovative, care sunt de alt tip. Ori îți dai seama că atunci când ai mulți studenți, la nivel de licență e foarte greu să mergi pe acest model. Nu este imposibil, dar este foarte greu. Este mult mai confortabil nu să spui când ai 150 de studenți în față, stați jos și scrieți, decât să te gândești cum fac să implic în actul generării de cunoaștere. Ăsta e și motivul pentru care, uite, și asta o spun acum în premieră, sigur că am anunțat în program, dar vom vota săptămâna viitoare. Universitatea Babeș-Bolyai va angaja în lunile care vin cam 25 de milioane de lei pentru ceea ce se cheamă laboratoare didactice. Deci nu laboratoare de cercetare, ci laboratoare didactice. Sigur că ai elementele de cercetare acolo, dar aceste laboratoare au această idee. Studenții să fie parte a propriei educații, să nu le transmiți doar cunoștințe, ci ei să înțeleagă cum se descoperă acele cunoștințe și atunci poți să faci niște profesioniști care o să fie buni și când termină facultatea, dar și peste 10 sau 20 de ani. Dar, repet, nu este ușor, dar asta înseamnă, ca să spun așa, combina caracterul inclusiv cu elementul de excelență. Trebuie să faci eforturi, dar eu cred că suntem pe calea cea bună. Am înțeles. Și tot legat de studenți, mă gândesc acum că, fiind acum situația pandemică, în special pentru cei de anul întâi, le este foarte greu să înțeleagă acum dacă au făcut poate alegerea bună în ceea ce privește facultatea aleasă și să gândesc că n-ar fi poate alegerea potrivită. Și vreau să vă întreb, oare ce părere aveți de introducerea materiilor transversale sau complementare, cum s-ar numi eventual, și dacă, nu știu, considerați acest lucru un lucru bun în ceea ce privește inserarea pe piața muncii a studenților. Sigur că în general spun că da, dar trebuie să nuanțăm lucrurile, în sensul că, așa cum ți-am spus, noi n-am înțeles bine reforma Bologna. Ce s-a făcut cu reforma Bologna? Eu, de exemplu, am studiat psihologie 5 ani. Acum se face 3 ani licență, 2 ani de masterat. Inserția pe piața muncii, de la nivel de licență, trebuie să o gândești doar în zone vocaționale. Nu știu, business, economice, sport, poate teologie, spre exemplu, da? Teatru, în anumite specializări și așa mai departe. Dincolo, așa cum am spus, licența trebuie să fie văzută ca introducere, o familiarizare cu domeniul respectiv. Astfel încât studentul după aceea să aleagă în cunoștință de cauză nivelul de masterat la care să-și facă o specializare puternică cu care să se ancoreze pe piața muncii. Problema e că România n-a înțeles nimic din Bologna și cadrul național al calificărilor, deși noi am făcut reforma Bologna în universități, a rămas în logica veche, adică leagă calificările tot de licență. Ceea ce este o mare prostie, că atunci nu avea sens să fac o reformă Bologna. Atunci mai bine rămâneam cu 4 ani sau 5 ani la nivel de licență și nu avea sens să mai gândim în termen de master. Da? Da. Deci, altfel spus, eu cred foarte mult în elementul transversal, dar în condițiile în care licența, cum am spus, este văzută mai degrabă ca introducere în profesie. Cum este undergraduate în Statele Unite, în care ai o familiarizare cu mai multe domenii, cum ai spus foarte bine, alegi cursuri transversale, stabilești tu traiectoriile de carieră, ca la sfârșit să hotărăști, ok, acum știu ce vreau să fiu și hai să mă duc la master și la doctorat să fiu specialistul respectiv. Ori la noi, în condițiile în care
încă flexibilitatea nu este dată atât de mult de ARACIS, noi avem bătălia asta să punem în mintea oamenilor că masteratul este zona de specializare, nu licența, exceptând, repet, domeniile vocaționale, unde putem accepta că specializarea trebuie să înceapă de la nivel de licență. Deci, vezi, iarăși, lucrurile diferă de la domeniu la domeniu, da, în unele zone caracterul transversal e foarte important, este puternic, în alte zone vocaționale mergi pe ideea de specializare, acolo ideea de transversalitate nu te ajută foarte mult. Tu când ai mers să fii profesor de educație fizică și sport, spre exemplu, bun, lucrurile sunt foarte clare, n-are sens să faci și cursuri de... Nu vreau să spun că nu merită sau că nu poți, dar n-are sens să-ți încarci curriculum și cu alte cursuri nu au nicio legătură cu ce o să faci tu. În alte domenii, da, trebuie flexibilitate, transversalitate, ca studentul să fie bine informat, să știe ce să aleagă la nivel de masterat. Am înțeles. Aș mai face o paranteză, noi tot ne luptăm de ani de zile cu instituțiile noastre naționale pentru dubla specializare. Asta se leagă iarăși într-un fel de ce spuneți voi, că dacă gândim din nou în termen de dublă specializare, dă o șansă mai mare studentului pe piața muncii. Da. Așa cum ai în Statele Unite, de exemplu, ideea de major și minor, am fi putut și noi gândi ca dublă specializare, chiar dacă o puneai pe una, adică nu le puneai pe același picior de egalitate, puteai să spui că una este major, una este minor, dar atunci când am două componente, de exemplu, nu știu, istorie și limba engleză, inserția pe piața muncii crește dacă am doar istoria sau doar limba engleză. Da, dar să știi că nu reușim. Aici și voi aveți reprezentanții voștri din partea ANEOSR-ului în ARACIS și poate că e important ca și ei să preseze pe această idee. Sigur, nu știu dacă ei îmbrățișează această idee, dar, repet, asta vă dă vouă o altă deschidere pe piața muncii. Și care credeți că ar fi impactul pe termen lung asupra actualilor studenți? Și cum considerați că va fi afectată piața muncii? La pandemie, te referi la asta? Da, la pandemie. Cum credeți că îi afectează acum și... Bun, sigur că un pic sunt afectați, zic eu, mai ales cei care au devenit studenți acum, s-au așteptat la altceva, cei care au terminat liceu și credeau că vin într-un mediu universitar, la o viață universitară. Eu nu cred că în marile universități lucrurile sau studenții o să aibă de suferit, fiindcă, repet, noi facem învățământ la un nivel de onorabilitate academică, nu coborând totul sub anumite standarde și asta se întâmplă peste tot în lume. Deci, iarăși, este un element de omogenizare, într-un fel. Că ar fi fost, de exemplu, sigur, ciudat să facem noi România în acest fel și marile universități ale lumii să continue în variantă clasică. Că atunci era foarte greu să argumentez că, ok, generația noastră de studenți e oricând comparabilă cu ce se întâmplă acolo, știi? Deci, eu nu cred că aceste generații vor fi afectate. Dimpotrivă, eu încerc să vă stimulez și să-mi stimulez și colegii să vadă lucrurile ca oportunitate. Deci, repet, e momentul să apară niște generații de studenți care să fie arhitecții propriei educații, împreună cu profesorii lor care să-i ghideze în acest proces. Adică să nu fie niște oameni care, repet, vin, stau jos și ascultă cursul și mai cer profesorului să vorbească mai încet ca să poată să ia notițe. Înțelegi? Deci, vezi, sunt avantaje și dezavantaje. Dar eu cred că avantajele pot să fie mult mai mari dacă ai o universitate puternică care înțelege oportunitățile care există și nu vor doar să scape de pandemie, ci vor în această perioadă să regândească pedagogia universitară, așa cum facem noi la UBB. Și repet, au început deja training-uri pentru profesori, webinariile, iar săptămâna viitoare vor apărea ghidurile legate de noua pedagogie. Deci nu văd că ar putea fi mai rău. Dimpotrivă, s-ar putea să fie mai bine. De asta depinde de noi cum implementăm aceste lucruri. Acum, sigur, dacă pandemia va dura, poate nu semestrul 1, ci semestrul 2, poate anul viitor și semestrul 1 din anul viitor, iarăși, dacă lucrul ăsta se va întâmpla pentru toată lumea, nu doar pentru noi, și atunci este clar că noua pedagogie universitară pe care vrem să o începem nu mai este nouă, va deveni pedagogia standard. Nu cred că cineva se va mai întoarce la varianta clasică. Acum, dacă îi asculți pe rector, pe
sau pe voi, studenții, tot spunem că e o perioadă de tranziție și vom reveni la varianta clasică. Eu sunt un pic mai forțez lucrurile și spun o să revenim la varianta clasică, dar nu cum a fost înainte de pandemie, dar s-ar putea să nici nu revenim la varianta clasică, să gândim o altă pedagogie universitară. Ce să facem dacă moartea e printre noi? Încă 2 sau 3 ani. Da. Va trebui să regândim lucrurile. Sigur, asta dacă vrem să continuăm procesul de educație. Acum, eu sper să ne ajungem acolo. Eu asta îmi doresc, să revenim la o variantă clasică îmbunătățită cu noua pedagogie universitară digitalizată. Vom vedea. Am înțeles. Da, oricum, și fiecare centru universitar o să trebuiască să se adapteze după toată această perioadă și sigur o să trebuiască să îmbunătățească procesul de digitalizare. Da. Dar dacă ar fi, de exemplu, din semestrul 2 să se poată întoarcă la procesul clasic, cum ați alege? Ați continua să dezvoltați mai mult partea de digitalizare sau ați încerca să faceți combinat hibrid? Nu, Da, dacă nu va mai fi stare de alertă, e clar că ARACIS-ul, și să nu uităm totuși că noi avem autonomie, dar în anumite limite. Da. Programele noastre sunt acreditate într-o anumită logică. Deci dacă dispar condițiile de pandemie, noi va trebui să ne întoarcem, conform standardelor de acreditare, la varianta clasică. Numai că UBB-ul este determinată să facă sugestii, propuneri acestor instituții naționale, să învățăm din experiența de pandemie. Adică mergem cu varianta clasică, dar hai să aducem digitalizarea, nu doar pentru a menține standardele pe care le-am avut înainte de pandemie, ca să le dezvoltăm. Da. Deci, așa cum am spus, văd lucrul ăsta atât pentru administrație, cât și pentru stilul nostru de a preda. Adică eu, repet, mi-ar plăcea ca studenții să se vadă arhitecții propriei educații alături de profesori. Suntem parteneri în actul generării cunoașterii și în actul educației studenților. Când aud acele discursuri cu beneficiarii actului educațional, pe mine mă irită lucrul ăsta, că parcă sunt așa la magazin și vindem lucruri. Da. Și oamenii vin, dacă le place, cumpără, dacă nu așa funcționează lucrurile într-o universitate world class. Și cu siguranță eu vreau să întărim lucrul ăsta și să avem această nouă pedagogie universitară și în varianta clasică, nu cum e acum, sigur, dar elemente din ea să fie prezente. Și ți-am dat câteva exemple chiar la începutul discuției noastre. Da, am înțeles. Și pentru încheiere, aș vrea să vă întreb, dacă ați fi student acum, în momentul de față, pe ce v-ați concentra cel mai mult pentru a deveni un om de valoare și pentru a contribui în același timp cât mai mult și către comunitate? Sigur, dacă aș fi student, aș vrea să îmi determin profesorii să mă considere partener în a face altfel educația. Așa cum ți-am spus, mi-ar plăcea să știu săptămâna viitoare care este tema, domnule profesor. Care sunt cele 2-3 studii, dar nu-mi dați 10, că n-am vreme de 10, că mai am încă nu știu câte cursuri săptămâna asta. Dați-mi 2-3 studii, full text, pe care le pot accesa, în care se regăsesc elementele fundamentale din tema respectivă, ca să le pot citi. Și când ne vedem la curs, după ce ne faceți o sinteză a lucrurilor principale, dar nu 2 ore sau o oră și jumătate, ci acolo o jumătate de oră, 40 de minute, vreau să am oportunitatea să vă întreb, să discutăm critic, să dați la sfârșit eventual și altă bibliografie pe o subtemă care mă interesează din tema respectivă, da? Și asta înseamnă că eu încep să devin un individ autonom, spun a 4 ore sau nu știu câte ore, arhitectul propriei mele educații. Asta aș face ca student, aș folosi această oportunitate. Numai că pentru asta, repet, trebuie să-mi interes parteneriatul cu profesorii. Eu cred că vor fi deschiși și profesorii, dar și voi trebuie să aveți această atitudine și ambele părți să fie tolerante. De ce? Fiindcă se schimbă o paradigmă. Când se schimbă o paradigmă, e clar că sunt incertitudini, neclarități, stângăcii. Bun, dar va fi o altă paradigmă, hai să o construim împreună. Vă urăm mult spor și putere de muncă în perioada ce urmează, că oricum o să fie nevoie.
Să fiți, cum am spus, parte a comunității, parte a deciziilor.